Hei, salutare toată lumea, sunt Foxy și astăzi ne vom juca. Și ca să fie mai horror lucrul ăsta, ne vom juca first person. Cum îmi fac asta? Au! Uite așa de asta. Ce s-a întâmplat? Instant replay. Mi-a pierdut picioarele! Oh my god! Spiritul abuzului nou, îi mulțumim poliției care grijă de noi și voi lua mașina oficială de poliție. E mașina oficială, am primit-o, n-am furat-o. Oprește numele, what the hell? Mașina asta este imposibil. E o găină! Oh my god, meu, ce sunt eu? Deci nu știți cât de tare mă distreze cu așa ceva. Bine. Trebuie să mă replay. Have a good time. Să mergem cu mașina. Mi-a funcționat. Nu se mai poate sta pe capul. Asta plătești! Reparați-le! Goodness. Vedi aici că mă iubi. Bye, happy birthday. Full speed. Credeți că mai puteți merge cu mașina pe stradă? Bă, mai lăsați-mă în pace. Tot ce mai rămas din mașina e ușă. Și ce mai rămas din default. Fiecare mașină are
stăm, ne încălzim la soare, mașina a plecat și... Oh my god! Dude, ești ok? Ce să mă pun în mașină? Ia uite-l. Ia mă că spuneți de treabă. Bine, am dat cu 2, dar mă rog. Give me your tofu. Așa. Are you fucking crazy? Dansează mașina, ha? Haide acum să așteptăm să mergem în destinație. Eu cum amețește lumea! Uiii! Au! Care au mâncare la el să ne dea mie, că mi-e foame. Au! Să le pitam filmele cu Jackie Chan. Asta este poziția câinelui. Faceți-o cu grijă să nu cumva să picați. Faceți-o cu grijă să nu cumva să picați. Eu m-am catapultat din mașină. De ce nu? Lumea asta este ultima parte din proiectul nostru. Dacă vă uitați atunci, înseamnă că mașină și am fost în mașină. Uite capota, de unde e cea? Nu parte. Acolo e cealaltă parte din mașină. Ce mai rămas din mașină acolo? Ok, hai de altă. Bă, lăsați-i pe să pleca pun mort în mașină și pute! Dude, stai bine acolo. Da, am făcut o jeep, măcar. Nu zic ce vrea să fie asta, dar sunt retardat. Oh, sweet Jesus! Oh my good lord! Ce văd acum? Bă, mașina asta nu mai are nimic pe ea. De ce să fac? De ce să aia nu mai stă bine pe ea? Trebuie să bag replay-ul. Vehicul. Și m-a lăsat. A făcut flip! First person. Nu first person. Oh my god, nu cred!
Star Wars The Clone Wars a venit acum în cinema. Eu uitați-mă, băi! N-am picioare și n-am o mână. Ce să merg la doctor? Caut pământ cu burta între fiere. Tragă! Ai! Sunt în regulă. Am aterizat într-un fiș. Opa, bă! Bine, deci... Oh! Asta e o poziție sexy. Lume, cam asta a fost episodul de azi. Mulțumesc că m-ați vizualizat și ne vedem data viitoare. La revedere! Nu te cred.